Știai că frumusețea și sănătatea au multe în comun? Ei bine, explicația este una foarte simplă. Adevărata frumusețe vine din interiorul nostru. Frumusețea este dată de zâmbet, de piele strălucitoare, de păr bogat și sănătos. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde discutăm pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. În acest clip îți voi spune ce alimente nu ar trebui să lipsească din dieta ta, astfel încât să ai părul, pielea și unghiile sănătoase. Înainte să începem, nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian. Chiar dacă sunt la modă tot felul de extensii, peruci, unghii acrilice, foarte mulți oameni, printre care și eu, preferă frumusețea naturală. Sunt sigur că știi faptul că o cădere serioasă a părului, fragilitatea unghiilor sau anumite probleme ale pielii pot fi semne ale unor afecțiuni sau deficite de vitamine și minerale. Astfel de probleme mai pot fi provocate de stres, lipsa somnului, deshidratare, fumat. Dacă îți dorești un păr bogat, unghii tari și o piele strălucitoare și catifelată, trebuie să ai grijă și la alimentație și să-ți aduci în organism toți nutrienții importanți. Chiar dacă în zilele noastre ne putem spăla părul cu tot felul de produse dermatocosmetice complexe sau ne putem hidrata pielea cu miere, avocado, ulei de măsline, de cocos sau de jojoba, doar ca să dau câteva exemple, adevăratele atribute ale frumuseții vin din interiorul nostru. Este drept că și acestea ajută, dar sunt aproape inutile dacă organismului lipsesc nutrienții esențiali. Poți să te speli cu ulei extra virgin presat la rece dimineața, la prânz și seara, dacă dieta nu conține tot ce are organismul nevoie. Nici cel mai bun ulei de măsline nu te va ajuta și nici loțiuni miraculoase de creștere a părului nu prea există. Iată în continuare la ce să acorzi atenție pe plan alimentar. În primul rând, trebuie să ții cont de proteine. Părul, pielea, unghiile sunt în mare parte structuri proteice, keratină, colagen, elastină. Cum te ajută proteinele? Unul dintre efectele principale este lipsa ridurilor. Colagenul, keratina și elastina sunt adevărați inamici ai ridurilor și nu numai. Cu toate că sunt importante, atenție însă, nu trebuie să facem abuz de proteine. Adaptează aportul la nevoile tale. În acest clip vei găsi recomandările mele privind aportul optim de proteine. Dacă nu ești sportiv de performanță, este suficient să ai o masă alcătuită din proteine din carne slabă de pui, curcan, vită, pește, leguminoase sau ouă și 2 mese sau gustări alcătuite din lactate sau brânzeturi fără multe grăsimi. Organismul tău are nevoie și de grăsimi, dar în niciun caz de grăsimi din produse de patiserie, prăjituri și așa mai departe, ci de acizi grași esențiali, omega-3 și omega-6. Ai o piele uscată și simți mereu mâncărimi la nivelul scalpului? Să știi că este posibil să ai carențe de grăsimi esențiale. Dar de ce se numesc esențiale? Pentru că organismul nu poate să le producă și de aceea trebuie să le consumăm din alimente. Surse importante de grăsimi esențiale sunt fructele de mare, precum și peștele gras, pe care ar fi bine să le introduci în alimentație de 2-3 ori pe săptămână. Atât părul cât și pielea și unghiile mai pot suferi și din cauza lipsei de fier. Pielea poate deveni palidă, simți nevoia să te scarpini într-una fără să ai râie sau îți pot apărea crăpături la colțurile gurii. O sursă importantă de fier este carnea roșie. Dacă nu-ți place carnea roșie sau ai alte motive pentru care nu o consumi, îți poți lua fierul necesar din alimente ca legume și cereale integrale. Ca să se absorbă eficient în intestin, adaugă și vitamina C, de preferat din fructe precum citricele, dar și pătrunjel verde sau diverse legume. Vitamina C este esențială pentru producerea colagenului, care este considerat cimentul structural al corpului. Practic, colagenul este cel care menține forma și suportul țesuturilor de sub piele. Pe măsură ce îmbătrânim, pierdem colagen. Așadar, consumă cu încredere kiwi, portocale, lămâi, grapefruit, mandarine și orice alte fructe și legume ce conțin vitamina C. Acestea sunt și surse importante de antioxidanți. De asemenea, consumă oleaginoase crude, semințe de floarea soarelui, de dovleac, nuci, alune, caju, firește în cantități moderate. O mică gustare de 30 de grame este suficient. Pe lângă toate aceste alimente, nu uita să te hidratezi. Apa este foarte importantă alături de toți nutrienții despre care am vorbit. Bea apă și ceai neîndulcit, odihnește-te, că nu degeaba îi spune și somn de frumusețe, și nu te mai stresa. Ia-le pe toate cu un vin cu o doză mare de umor. Ai umor, ai și spor. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.